Nope. De câte ori ai făcut toate acestea înainte să începi editarea? Dacă îți configurezi proiectul de la zero de fiecare dată, oprește-te. Există o metodă mult mai rapidă prin care poți avea totul pregătit înainte să începi editarea. Tot ce trebuie să faci este să creezi un template o singură dată. După aceea, ori de câte ori începi un proiect nou, ai deja timeline-ul, folderele, canalele audio și toate celelalte elemente pregătite. În acest clip îți voi arăta cum poți construi propriul template în DaVinci Resolve, ce elemente merită să incluzi în el și cum poți salva preset-uri pentru titlurile și efectele pe care le folosești cel mai des. Primul lucru pe care îl fac este să creez un proiect nou pe care îl voi numi Clip YouTube 4K. Toate setările pe care le fac acum vor fi salvate în acest template și vor fi aplicate automat de fiecare dată când creez un proiect nou. Deschid Project Settings. De la Master Settings îmi setez rezoluția și numărul de cadre pe secundă pe care le folosesc cel mai des. În cazul meu aleg rezoluția 4K Ultra HD și 30 de cadre pe secundă, deoarece aceasta este formatul pentru majoritatea videoclipurilor de pe YouTube. Tot de aici verific și celelalte opțiuni importante, cum ar fi gestionarea culorilor. Merg la Color Management și mă asigur că lucrez în DaVinci YRGB, iar pentru Timeline Color Space aleg DaVinci Y Gamut Intermediate. Iar pentru Output Color Space aleg Rec 709 Gamma 2.4. După ce am terminat, apăs Save. De acum înainte, toate aceste setări vor face parte din template-ul meu și vor fi deja pregătite atunci când încep un proiect nou. Următorul pas este să merg în pagina Edit și să organizez zona media. Poate părea un detaliu minor, dar mă ajută să găsesc rapid orice fișier și să păstrez fiecare proiect bine organizat. Încep prin a crea câteva foldere pe care le folosesc aproape în fiecare videoclip. De exemplu, unul pentru filmările principale, unul pentru captura ecranului, unul pentru poze, unul pentru muzică și unul pentru efectele sonore. Dacă lucrezi cu alte tipuri de fișiere, îți poți crea propriile foldere în funcție de stilul tău de editare. Avantajul este că nu mai trebuie să recuperezi această structură de fiecare dată când începi un proiect nou. Totul este deja pregătit, iar după ce import fișierele, trebuie doar să le așez în folderul potrivit. Pot merge mai departe și să adaug în proiect resursele pe care le folosesc frecvent, cum ar fi biblioteca de efecte sonore, muzica fără copyright sau alte materiale pe care le utilizez aproape în fiecare editare. După ce am organizat zona media, următorul pas este să creez timeline-ul. Acesta este baza tuturor proiectelor mele, așa că prefer să-l configurez o singură dată și să nu mai reiau acest proces. Eu aleg un nume care mi-arată rapid rezoluția, Timeline 4K, astfel încât să-l identific ușor dacă voi avea mai multe template-uri. Înainte de a-l crea, debifez opțiunea Use Project Settings. În felul acesta pot modifica independent setările timeline-ului, fără să depind de configurația generală a proiectului. Apoi stabilesc numărul de canale video și audio, de cele mai multe ori folosesc 5 canale video și 5 canale audio. Pentru format aleg 4K Ultra HD și restul setărilor le las la fel. După ce apăs Create, timeline-ul este creat, iar acum voi denumi fiecare track audio pentru a-l recunoaște mai ușor. Audio 1 va fi pentru voce, Audio 2, 3 și 4 va fi pentru efecte sonore, iar canalul 5 va fi pentru muzică. Tot acum pot seta formatul pentru clipurile verticale pentru YouTube Short, TikTok sau Instagram. În loc să modific de fiecare dată rezoluția proiectului, prefer să copiez timeline-ul pe care tocmai l-am creat și să-l adaptez pentru formatul vertical. Îi dau un nume sugestiv, de exemplu Timeline Vertical, apoi modific rezoluția la 1080 cu 1920, iar în rest păstrez aceeași structură. Acesta este unul dintre motivele pentru care prefer template-urile. Nu sunt limitat la un singur mod de lucru. În același proiect pot avea un timeline pentru videourile de pe YouTube și unul pentru Shorts, fiecare deja configurat și gata de utilizare. După ce am organizat track-urile audio, deschid tabul Mixer de sus și configurez nivelul lor de volum. În majoritatea proiectelor folosesc aproximativ aceleași valori, așa că prefer să le setez acum și să nu le mai modific de fiecare dată. De exemplu, pentru canalul de voce, în loc să adaug și să configurez fiecare efect de la zero, folosesc un preset pe care l-am creat anterior. Este suficient să merg în pagina Fairlight și să-l încarc pe canalul dedicat vocii, iar toate setările sunt aplicate instant.
În cazul meu, presetul conține efecte pe care le folosesc în aproape fiecare videoclip, configurate exact cum îmi place să sune vocea. Desigur, dacă este nevoie, pot face mici ajustări în funcție de fiecare înregistrare, însă în majoritatea cazurilor, acest preset reprezintă un punct de plecare foarte bun și îmi elimină nevoia de a reface aceeași configurare la fiecare proiect. În schimb, pentru muzică, reduc volumul încă de la început la aproximativ -20, deoarece aproape niciodată nu vreau ca aceasta să acopere vocea. Procedez la fel și cu track-ul pentru efecte sonore, pe care o setez la -15, potrivit pentru stilul meu de editare. Desigur, aceste valori nu sunt definitive și le pot ajusta în funcție de fiecare proiect, însă pornind de la un nivel apropiat de cel pe care îl folosesc în mod obișnuit, nu mai trebuie să refac aceleași reglaje la fiecare videoclip. Astfel, fiecare proiect va porni cu mixerul deja configurat. Acum că template-ul este aproape gata, mai vreau să adaug un element pe care îl reutilizez în aproape fiecare videoclip: titlurile animate. De exemplu, folosesc frecvent acest titlu animat pentru introduceri. În loc să-l recreez sau să-l copiez dintr-un alt proiect, îl păstrez direct în template. Adaug un nou folder în care pun textul, astfel atunci când am nevoie de el, îl trag pe timeline și este gata de utilizare. Un alt element pe care îmi place să-l includ în template este un adjustment clip. În cazul meu, îl folosesc pentru sharpen, dar pot aplica aici orice alt efect pe care îl folosesc în toate videoclipurile. În loc să aplic aceste efecte pe fiecare clip în parte, prefer să le aplic o singură dată pe un adjustment clip. Avantajul este că dacă vreau să schimb sau să dezactivez un efect, o fac o singură dată, iar modificarea se aplică tuturor clipurilor aflate sub adjustment clip. Dacă folosesc aproape același stil de colorizare în majoritatea videoclipurilor, îmi place să salvez și câteva grab stiluri pe care le folosesc ca punct de plecare. De exemplu, după ce termin colorizarea unui clip și sunt mulțumit de rezultat, fac un grab stil. Astfel salvez întreaga structură de noduri împreună cu toate ajustările pe care le-am realizat. Data viitoare, când încep un proiect nou, nu mai trebuie să reconstruiesc colorizarea de la zero. Deschid folderul unde am pus structura și o aplic pe clipul pe care îl editez. În doar câteva secunde obțin un punct de plecare foarte bun. Astfel, pornind de la o structură creată anterior, reușesc să păstrez un aspect vizual consecvent în toate videoclipurile mele. Procedez la fel și cu celelalte elemente pe care le folosesc în mod repetat, de exemplu logo-ul DaVinci sau butonul de abonare. Le configurez o singură dată, iar apoi le reutilizez în toate proiectele mele. Înainte de încheiere, am câteva recomandări despre ce nu aș include într-un template. În primul rând, nu import filmările în template. Acesta trebuie să fie doar un punct de plecare pentru proiectele mele, nu un proiect încărcat cu fișiere pe care nu le voi folosi. Nu adaug nici efecte video, audio sau de culoare pe care le folosesc foarte rar. Prefer să păstrez doar ceea ce folosesc constant. De asemenea, nu creez mai multe canale video și audio decât am nevoie. Dacă folosesc în mod obișnuit 5 canale video și 5 canale audio, exact atâta las în template. Dacă într-un proiect am nevoie de mai multe, le pot adăuga în câteva secunde. Acum, după ce am configurat tot ce am nevoie, nu mai rămâne decât să salvez acest proiect ca template. Merg în meniul File și aleg opțiunea de salvare a proiectului. Dacă închid acum DaVinci Resolve și îl deschid din nou, pentru a începe un proiect nou, voi găsi template-ul pe care tocmai l-am creat. Îl deschid, iar primul lucru pe care îl fac este să merg la File, Save Project As și să-i dau un nume noului proiect. În felul acesta, toate modificările pe care le voi face vor fi salvate într-un proiect nou, iar template-ul original va rămâne neschimbat și îl voi putea reutiliza ori de câte ori am nevoie.